În interiorul țării noi am câștigat și, de fapt, aceasta a demonstrat că noi am avut o strategie bună în primul tur. Eu în primul tur m-am axat în special pe vizite în teritoriu. Nu am atacat pe nimeni, ca și în această emisiune, nu am dat numele nimănui și am muncit mult în teritoriu. Am avut 240 de întrevederi, am trecut toate raioanele Republicii Moldova, am discutat cu peste 45.000 de persoane așa, față în față și, de fapt, acest lucru s-a răsplătit printr-un vot masiv, în opinia noastră, și am ieșit lider în ceea ce ține de votul în interiorul țării. Eu cred că a fost o surpriză pentru toți votul din exterior. Și nu atât votul, că noi știam care pot fi proporțiile în afara țării, cât numărul de cetățeni ai Republicii Moldova care au ieșit în diaspora la vot. Pentru că dacă se face comparație cu 4 ani în urmă, mi se pare că au fost vreo 40-50 de mii, aici practic s-a triplat. Da. Și noi știm că o astfel de mobilizare de obicei pentru turul 2. Și aici, într-adevăr, a fost o surpriză, eu cred că pentru toți, poate doar pentru cei care au organizat acest vot diaspora, dar pentru noi a fost o surpriză.